Vedeți ce văd și eu? Vedeți ce văd și eu? Vedeți ce văd și eu? E un buton. E un buton militar. Salutare, dragilor! Bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi ne vom continua aventura prin pădure. E o zi splendidă, nici cald, nici frig, numai bun de căutat. Ce să mai lăsăm vorba și să trecem la treabă. Hai să trecem la treabă. Euroisul. Mergem pe modulul. Hai să încercăm un zăvă, da, cu toate că e posibil să fie ceva și fiare, dar am o zonă frumoasă acolo. E o fântână, nu știu dacă vedeți, să mergem mai aproape. O fântână veche. Hai să încercăm pe modul fier, all metal. Uite, avem noroc. Gunoaie și iar gunoaie. Avem și o ciupercuță. O trăvitoare. Dă seama după interior. Învelioșul galben este o trăvitoare. Nu încercați așa ceva. Și asta la fel. O trăvitoare. Fac parte din categoria mânătărgilor, dar nu sunt bune. Mare atenție ce culegeți și ce mâncați. Avem un feros. Însă sună bine. E destul de aproape de cât îmi dă. Și dacă ar fi și pământul foarte bun, ar fi minunat. Însă avem aici numai pietre, așa că o să ne fie puțin greu. Dar pentru pasiune ce nu facem? Relativ țintele bune sunt puțin îngropate, dar asta nu e o idee fixă. Pot să fie și la suprafață. Acum depinde de zonă, din ce perioadă este obiectul. O sună foarte filtroasă. Să încercăm detectorul. Sunt două ținte. E una la 5 cm pe fier și o țintă bună ar trebui să o ia. Avem un bănuț. Un bănuț.
un bănuț. O monedă. Monedă nouă. Ha! 10 bani. Dacă ar fi să piardă și altceva mai valoros, ar fi mai bine. Da. După cum spuneam, țintele din apropiere, mai la suprafață, nu întotdeauna sunt și cele veritabile. Ia să vedem că mai aveam un semnal. Nu. Bineînțeles că era semnalul monedei. Stopăm și ne continuăm detecția. Peste că aici avem un izvor. Așa sună folia, da? Observați? Folia întotdeauna la, cel puțin la Euroace, undeva la jumatea display-ului. Și mai un izvor. E un semnal bun. Merită încercat. Având în vedere că nu e nici atât de adânc. Poate vă întrebați de ce folosesc lopețica de armată. E mult mai practică. De asta o folosesc. Și mai ușor de cărat. Nu ar trebui să o ia și cu pinpoint-ul. Undeva pe aici. Trebuie ținta noastră să fie. Ia să vedem acum ce noroc avem. Ar trebui să o ia pentru că mi arată de 10 cm, acum nu fi 10. Undeva pe aici trebuie să fie. Nu fi un căpăceal. E destul de îngropată și pentru asta pinpoint-ul nu-l detecta. Avem un tub. Vedeți? Un tubuleț. Un tubuleț. Un tubuleț. Să fie de Mauser. Nu-mi dau seama. Tras. Ha. Vedeți? Tras. Însă e destul de ok. Strângem lucrurile și continuăm. Înainte să asupăm găurile. Așa e normal și frumos.
Vă amintiți de puț? Nu m-am putut abține și facem o încercare. Toate că e construcție nouă, nu te poți abține. Hai să încercăm. Facem un pescuit de metale. Manei de la Neodim. N-a fost scumpicel. Destul de ok. Forța de atracție undeva pe la peste 100 de kg. Numai să avem ce să tragem. Ia să vedem. Vedeți? Măcar am încercat. Oh, avem și un cui. Magicul cui. Strângem la loc căpăcelul și să ne continuăm aventura. Am urcat puțin mai sus. Hai să continuăm și aici. Poate avem noroc de data aceasta. Sunar bun. Asta e un semnal bunicior. Trecem peste și revenim după. Este aproape, dar merită încercat. Sârmă. Prea frumos să fie adevărat. Fier, mai fier. Asta e sunetul fierului. Poate avem noroc de un bănuț frumos. Ce avem mai aici? Nu că era sârmă ceva. Nu-mi dau seama, dar hai să verificăm. Nu cred că este un cui. A început dacă crezut că e cui, dar nu-mi dau seama. Nu, cu siguranță nu este cui. Pentru că este nivelat la un capăt. Să încerc să-l curăț, dar nu știu dacă voi reuși. Cam asta a fost aici. Aici avem un semnal bun.
destul de bun. Merită încercat cu siguranță. Cred că l-am scos. Undeva pe aici. Dar unde e el? Pe aici este foarte mic. Foarte mici. Cu siguranță aliși. Mai e rost să căutăm. Otrăvitoare. Ufa. E ceva mare aici. Avem ceva frumos. Avem ceva frumos. Avem ceva frumos. Avem ceva frumos aici. Avem ceva frumos, frumos. Să fie un cuțit. Nu dau seama. Da. E mai lung. Da. Un cuțit. Și dacă vă uitați, e un cuțit foarte, foarte frumos. Foarte frumos și foarte vechi. Inclusiv mânerul, cât de frumos era împletit. Uitați-vă, foarte frumos, foarte vechi. Este foarte vechi. Și forma, deci foarte frumos. Foarte frumos. O să-l curățăm. Este un model deosebit. Deosebit. Împletit, bătut frumos. Foarte fain. Ne-am ales cu un cuțit foarte vechi. Nu pot să spun acum din ce perioadă e. Bănuiesc. După formă și după modelul, cred că are ceva, să nu zic câteva sute de ani, dar este foarte vechi. O să cer să-l curăț, dar nu știu ce se va alege de el. Încercăm. Și vestitul tub. Avem un semnal bun aici.
și aproape. Vedem ce avem. Trebuie să fie aici. Da? Aici avem ceva frumos. Vedeți ce văd și eu? Vedeți ce văd și eu? Vedeți ce văd și eu? Oh, e un buton. E un buton militar. Și cred că e austro-ungar. De nu mă înșel. Da. Superb. Vultur austro-ungar. Superb. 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 Super. Dragilor, cam atât pentru astăzi. Avem aici butonul militar. Avem un cuțit. Asta vrea să mă duce cu gândul la faptul că există posibilitatea să mă fi șerat să fie chiar din primul război mondial acest cuțit, pentru că la aproximativ o jumătate de metru de el a fost găsit acest buton. Superb. O să le curățim. Plus cartușul și să vedem cum arată. Noi ne revedem data viitoare. O să mergem în zona montană, cu siguranță. O să găsim multe lucruri mult mai interesante. Sper să fiți alături de mine. Și dacă v-a plăcut, dați un like, dacă nu un dislike, și sper cu drag să vă abonați. Cu siguranță nu o să aveți nimic de pierdut, doar de câștigat. Vă mulțumesc mult și ne vedem data viitoare!